Ieri am primit o veste bună, a fost votată finanțarea cu o sumă de bani a echipei de fotbal printr-o asociație creată special pentru asta. Nu o consider o luptă între noi și Consiliu, pentru că, cel puțin în discuții neoficiale, nu am văzut niciodată rea intenție de la nicio persoană, de la niciun partid în mod deosebit și aș vrea să mă delimitez clar de treaba aceasta. Exista bune intenții tot timpul, acum au fost și materializate printr-un vot covârșitor. Chiar ceea ce s-a discutat în această ședință de îndată m-a bucurat, pentru că oamenii, verificând din nou actele, chiar la ora actuală, întâmplător fiind și Curtea de Conturi, verificând tot, s-au dat seama că nu facem nimic ilegal, că ceea ce am decontat au fost chestii eligibile, facturi la tot ce au însemnat cheltuieli. Această sumă de bani care ni s-a alocat este o sumă determinantă și pe această cale țin să mulțumesc, că îmi dau seama, este un oraș cu probleme economice, probleme financiare și este o sumă, într-adevăr, care ne ajută foarte mult, dar nu este o sumă suficientă. De acum încolo, responsabilitatea cade pe umerii noștri, trebuie să încercăm să găsim fonduri pentru a încerca anul acesta să obținem o performanță. Mai ales că avem un început bun de campionat, suntem neînvinși în acest debut al campionatului, de fapt debut, suntem deja la jumătatea turului. Sunt multe lucruri îmbucurătoare, calitatea jocului este alta față de anul trecut și cred că și ăsta a fost un motiv pentru care echipa merită să fie susținută în continuare. V-am spus, depinde de noi, depinde de bunăvoința, de buna intenție a unor oameni de afaceri potenți care să vină lângă noi și să încerce să ne ajute pentru a obține rezultate cât mai bune. Eu sper că anul acesta noi să contrazicem faptul că, în general, rezultatele unei echipe sunt strâns legate de bugetul alocat. Suntem într-o serie cu echipe foarte bogate, majoritatea dintre ele, și dacă am avea banii suficienți, banii suficienți ce înseamnă? Pentru că pretențiile jucătorilor noștri sunt cu totul altele față de cum au fost învățați alți sportivi de la alte echipe. Dacă am avea banii cu condiții minime necesare, eu sunt sigur că am putea să realizăm o performanță bună. De asemenea, în ședința de ieri au fost fixate niște obiective, atât pentru alocarea acestor bani trebuie să ne clasăm în prima parte a clasamentului. Dacă n-am realizat astea, probabil că bugetul ar fi mai mic în anul următor. Dar și o clasare la un nivel superior, probabil că ne-ar aduce, sau chiar sigur, ne-ar aduce bani ceva mai mulți. Suma aceasta, în primul rând, ne aduce liniștea necesară ca să putem să lucrăm. Noi am încercat și cred că am reușit să ținem jucătorii departe de aceste probleme. Jucătorii au dat dovadă de mare înțelegere, pentru că normal, incertitudinea asta putea să aibă o influență clară asupra jocului. Au trecut peste toate și de acum încolo sper să avem un parcurs normal sau să avem o continuitate în ceea ce am început.